adoptat fără să pună în agenda prealabil. A adoptat legea lui Plahatiu, votul uninominal. După care s-a răzgândit și haideți să adoptăm și legea lui Dodon. Votul mixt. Jumătate uninominal, jumătate pe liste de partid. Până la urmă, eu nu știu care proiectul legii este valid. Probabil al lui al doilea, lui Dodon, dar și primul a fost votat. Până la urmă, eu sunt două proiecte de lege. Ambele la fel de valide, dar care sunt în contradicție unul cu altul. Eu nu știu ce o să facă Parlamentul acum când o să-l întreb Comisia de la Veneția, dar cine dați nouă? Noi ce judecăm? Noi judecăm votul uninominal sau votul mixt? Sau noi judecăm ceva de mijloc? Asta este situația și Parlamentul în sensul ăsta este vinovat. Noi trebuie să-i spunem că, domnule parlamentari, schimbați legea, mai exact anulați-le pe amândouă. Mai exact ar fi să anuleze ambele legi, pentru că ele nu spune. De ce nu spune ele? Este foarte clar. Nu spune pentru că sunt împotriva noastră, ambele legi. Ele sunt pornite spre închiderea democrației, spre închiderea socială. Placa și Dodon o să vedem peste vot, scrie acolo pe un placat. Nu aveți viziune, doar televiziune. Pe al doilea placat. Este foarte clar, aceste placate ale noastre sunt vocea noastră. Noi le gândim acasă, le plătim și după aceea le punem pe hârtie. Atunci când venim aici, ele prezintă viziunea noastră asupra problemelor pe care le discutăm. Haideți să revenim înapoi. Totuși, care este acea lege pe care noi trebuie să o discutăm? 60 sau 123? Eu nu știu. Dacă nu știu eu, înseamnă că nu știu dumneavoastră. Dar nu știu nici parlamentarii. Ei ce o să voteze acolo atunci când o să întrebe Comisia de la Veneția, care a venit deja, apropo. Comisia de la Veneția este venită astăzi în țară și are întrunit. Știm? Nu știu. Poate la codul, dar au venit și discută aseară cu partidul nostru. Până la ora 6 de partidul nostru și partidul. Și să ne întoarcem înapoi. Haideți să vedem ce o să pune partidul, ce o să pune Parlamentul de la noi. Nu are ce spune. Dacă pune care stau acasă să le fie rușine. Și indiferent ce fac pe noi reprezentăm vorbim la aceste societăți. Dar ei au ajuns la o asemenea perversiune politică, încât Plahotiu sărbătorește azi ziua victoriei, iar Dodon sărbătorește ziua Europei. Iată la perversiune politică au ajuns aceste când arată ei, Dodon stă pe o scenă roșie, iar a doua zi pe aceea scenă se urcă banditul Plahotniuc și o albăstrește. Și iată cum sunt acești indivizi, așa este și cu votul lor mixt în Parlament. Încearcă să ne mintă. Ce ați făcut voi, acești pseudo-artiști, care tot ați umplat cu votul uninominal? Ce ați făcut voi, acești pseudo-finanțatori, care toată Republica, ați împăzit Republica cu placate, uninominal, iar Plahotniuc spunea, niciun caz nu vom accepta niciodată votul mixt. Păi, unde sunt principiile voastre? De ce ați aruncat la gudoi 850.000 de semnături care erau cu uninominal, cu votul mixt? Înțelegeți care e problema? Deci, această minciună, în sfârșit,
apare la suprafață. Acum, de ce este importantă această lege? Legea cu privire la schimbarea modului de alegere a deputaților. Este mai importantă poate chiar decât legea miliardului. Este mai important decât oricare altă lege, pentru că dacă nu facem schimbarea în Parlament, nu putem restitui nici miliardele, nu putem lupta nici cu sărăcia, nu putem scăpa de tarifele mari. Înțelegeți? Toate lucrurile acestea se blochează de această tentativă de uzurpare a puterii în stat, nu doar de capturarea statului, dar de uzurparea puterii în stat pe 10 de ani înainte. Iată cum Plahotniuc este salvat de aceste căloși de Dodon, care s-a transformat în cadâna lui, în asistenta lui, și în felul acesta vrea să blocheze calea schimbării. Acum vorbeam cu domnul Șiman, domnul Ion Șiman, vorbeam de o chestie, mi-a spus un lucru care nu știam. Știți, atunci când Leancă spunea pe la televiziuni că, domnule, noi am dat acele 14 miliarde de lei, le-am dat pentru ca oamenii să-și obțină banii de la cele 3 bănci, depozitele. Și acum aflu că, de fapt, banii au fost furați de Plahotniuc, Șor și banda lor, iar deponenții depun acum cereri prin judecată. Da, domnul Șema? Depun acum cereri prin judecată pentru a-și recupera banii pe care indivizii au furat nu numai de la Banca Națională Miliardului, dar le-au furat din acele bănci, inclusiv depozitele oamenilor, ale cetățenilor. Iată, ar fi bine, domnule Ion, să găsim oameni de felul acesta, să invităm să povestească prin ce arhitect, pentru că omul și-a pus un 10-15 mii de lei sau poate unii și mai mult, bani aduși din străinătate sau din salariile lor acolo și acum au rămas fără ei. Iar tovarășul Leancă votează mixtul și uninominal împreună cu Dodon. Iată la ce perversiune politică s-a ajuns într-un parlament care nu mai are legitimitate politică, nu mai are legitimitate legală și parlamentară. Aici vreau să închei spunând că votul alegătorului din 30 noiembrie 2014 a fost distorsionat de acești criminali. Dacă oamenii atunci au votat să aibă în Parlament 20 ceva de pile de mici, 20 de comuniști, uitați-vă acum că au rămas vreo 5 de la PLDB, vreo 7 de la comuniști. Unde sunt ceilalți? Deci toți au fost cumpărați de către Plahotniuc, pentru că pentru acest individ, așa cum am mai spus și altă dată, cea mai mare afacere, el în Republica Moldova nu are alte afaceri decât JAF, dar cea mai mare afacere pe care o are el aici sunt alegerile. El acolo investește bani, el acolo face tot posibilul pentru a cumpăra. Dacă nu poate la alegeri, așa cum s-a întâmplat în Găgăuzia, da? Nu a avut niciun deputat în adunarea parlamentară. El repede și-a cumpărat 18 consilieri de acolo și a făcut majoritate. Foarte simplu. Din banii furați de la cetățeni, el își mai face și putere politică. Noi vom protesta duminică, fiecare seară până duminică, la duminică la orele 12, vom veni toți aici și vom protesta împotriva uzurpatorilor, împotriva regimului criminal. Jos regimul criminal! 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 Jos regimul criminal!